Suntem la Bavaria Automobile la Băneasa să prezentăm noul BMW Seria 7, a 7-a generație a lui Seria 7 G70 plin de 7 și i7, pentru că i7 și Seria 7 sunt aceeași mașină. Cei de la Bavaria ne-au spus, este doar o versiune de motorizare a lui Seria 7. Mai avem până să-i facem un full review, asta e doar o primă prezentare în România. Hai, nu mai lungim, de la Bavaria, noul Seria 7, mașini cu Luci Popa, începe! Bun, o să mai fie lume prin jur, că mai vin și clienții să o vadă, o să mai fie puțină gălăgie, așa că ne cerem scuze. Dar hai să începem cu prețul. 107.457 de euro cu TVA inclus pentru Seria 7 și preț de bază, 132.447 pentru i7. Un exemplar ca acesta se apropie de 200.000 de euro. M-am jucat eu un pic pe configurator, am configurat ceva similar. Se duce în lejer în 200.000 dacă îi pui absolut tot ce vrei să-i pui pe ea. Mașina este făcută pentru clienții chinezi. Aceștia sunt 45% din toți clienții acestui model. Dacă ai 38 de ani și ești din China și îți plac mașinile luxoase, mașina asta e perfectă pentru tine. Dar despre asta o să vorbim puțin mai târziu. Construită pe aceeași platformă Cluster Architecture ca generația precedentă și pentru prima dată în istorie, Seria 7 iese pe poarta fabricii singură. Fix când iese de pe poarta fabricii, se face și calibrarea sistemelor de condus semi-autonom și mașina merge singură pe poarta fabricii. Foarte tare! Un lucru pe care trebuie să știți despre noua Serie 7 este că ea vine doar cu ampatament lung. Nu mai există variantă cu ampatament scurt, pentru că piața principală este piața chineză, ei vor mașini lungi, oricum se vindeau mai multe cu ampatament lung, nu mai există ampatament scurt. Astfel, mașina este aproape la fel de lungă precum prima generație de Rolls-Royce Ghost. Este imens, are 5,4 m. Ăsta este un E66, deci un E65 cu ampatament lung și pare minuscul în comparație cu G70, inclusiv E38. E38 zici că e Seria 3. Dacă pui generația trecută care e acolo și o pui una lângă alta, va fi mult, mult mai mare și mult mai masivă noua generație. Designerul e un băiat pe nume Iosef Caban, care a desenat așa: Volkswagen Lupo, Seat Arosa, adică Lupo de la Seat, Bugatti Veyron, Skoda Octavia 3, Skoda Kodiaq și ultima generație de Skoda Superb. El s-a tot plimbat de la VAG la BMW și acum e iar din nou la VAG, dar a desenat mașina asta fix înainte să plece. Ceea ce e interesant, pentru că mașina s-a lansat când el nu mai era angajat la grupul BMW. Mașina are un coeficient aerodinamic de 0,24. Dacă e să o compari cu Mercedes EQS, care are 0,2, e mai puțin aerodinamică, dar EQS-ul e mai mic și nu la fel de spațios. Pentru că mașina asta este, cum am spus, cât prima generație de Rolls-Royce Ghost. Sunt multe lucruri de despachetat aici în față. Acesta este botul mașinii. Cu ce să începem? Deci mașina are pachetul M Sport și are și Shadowline pe el. Bine, are pachetul M Sport Pro care le are pe toate. Dar hai să vedem cam cât de mare este grila. Da? Deci grila la modelul acesta e atât. Da? Și dacă o punem aici, cam atâta e. Imens. Ca să vedeți o comparație, ăsta e pumnul meu, asta e sigla. Atât de mare este sigla și în momentul în care te duci aici, observăm că pumnul meu nu face nimic în grilă. Grila este neagră, care e pachetul M Sport Pro, și aici este radarul. Da? Ei bine, dacă ai o versiune care nu este Shadowline, nu este M Sport cu Shadowline, atunci grila este aceeași, doar că are desenate sloturile acelea cromate care vine pe Seria 7. Efectiv, sunt desenate. Am văzut una și chiar sunt desenate. Aici se află spălătorul pentru cameră, aici se află camera frontală. În rest, mașina arată mai bine dacă îl iei cu pachet M Sport, dar grila este absolut imensă, un pic mascată de pachetul Shadowline. Dacă ne uităm la, e o imagine acolo cu noul Seria 7 fără M Sport și fără Shadowline și vedem cât de mare este grila. Ce-i drept, nu e grilă tip castor cum este la M3, M4, dar tot este absolut imensă. Și știți de ce? E vina voastră. E vina voastră pentru că v-ați cumpărat iPhone făcute în China, televizoare făcute în China, haine făcute în China, le-ați dat bani chinezilor și chinezii acum dictează piața și vor grile mari. Deci e numai vina voastră. Și încă un detaliu așa, cum îți dai seama că mașina este un Seria 7 electric, adică un i7, are sigla cu acest contur albastru, care denotă că mașina este electrică.
Și avem aici pe Bogdan cu rigla, hai să măsurăm grila, da? Are 90 de centimetri, are aproape 1 metru. Este absolut imensă. Ia și înălțimea, hai să facem și înălțimea. Înălțimea grilei 44 de centimetri. Oho, e ceva. Bun, hai să vorbim despre faruri. Un singur model de faruri, BMW Adaptive LED. Nu mai poți să-ți iei BMW Laser pe seria 7 și singurul lucru pe care poți să-l faci este să pui cristale Swarovski în faruri. Acum, acestea sunt luminile de zi, sunt la suprafață și farul este înăuntru mașinii. Probabil ca să nu fie expus sau și din rațiuni de design. Cine știe, scrie BMW LED, fază scurtă, fază lungă, activate amândouă. Și acum hai să trecem pe partea cealaltă și observăm semnalizările care pulsează. Nu sunt dinamice, dar pulsează. Cam acestea sunt farurile noului BMW Seria 7. Evident, când o să o luăm la test, o să vedem mai mult cum funcționează farurile astea. Avem și o grilă activă aici și ce mai vreau să vă arăt, da, niște prize de aer la pachet cu senzorii de parcare. Și încă un detaliu interesant, pentru realitatea augmentată se folosește camera asta, nu camera de sus, se folosește aici, pentru că spre deosebire de Mercedes, realitatea augmentată se află în tabloul de bord. Continuăm cu luminile și semnalizările din oglindă sunt LED, evident, dar astea nu pulsează. Și acestea sunt stopurile și avem toate luminile. Dacă ceața în față este integrată în blocul optic, e bine, ceața spate se află acolo. Semnalizările pulsează și hai să vedem marșarierul. Da, uite, marșarierul e aici la pachet cu ceața. Deci ceața are 3 LED-uri, marșarierul 2 pe fiecare parte. Deci cam acestea sunt luminile și al treilea stop de frână e integrat frumos acolo sus. Avem o antenă tip rechin, dar au mai netezat-o puțin și pachetul M-Sport Pro vine și cu acest micuț eleron pe care nu găsești la Seria 7 fără pachetul M-Sport. Hai să vedem și cheia. Asta este cheia. Din câte am înțeles, nu va mai exista BMW Display Key pentru că toate funcțiile le poți activa de pe telefon prin aplicația direct de la BMW. Și așa se încuie, așa se descuie, portbagaj și buton ROM personalizabil. Ok. Deci cam asta este cheia. Seamănă cu cheia de pe noul X1, dar are mai multă greutate. Aia era mai mult plastic, aici pare să fie ceva metal băgat în ea. Ok, hai să vorbim un pic despre jante. Între 19 și 21, astea sunt M individual. De 21, cam cele mai scumpe jante pe care poți să le iei pe mașina asta. Poți să le iei și dacă nu alegi modelul M Sport. Anvelope Pirelli P0, etriere albastre, sistemul de frânare M Sport care e mare. Poți să ai etrierele vopsite și în negru. Suspensie pneumatică în standard și o să vorbim un pic despre suspensie ceva mai târziu. În ceea ce privește lateralul mașinii, nu există prea multe linii de delimitare. Există una singură, așa, care urcă. În rest, lateralul este foarte, foarte curat. Evident, avem niște praguri un pic diferite la modelul M-Sport, dar despre praguri o să vorbim când o să trecem la partea de uși, pentru că avem un sistem de uși foarte interesant la noul Seria 7. Bun, hai să vorbim un pic despre spate. Spatele e curat, pare un pic îngust și bara spate se extinde așa. Bam, ca la Cielo. Bogdan ia pune o poză cu Cielo, să vedem dacă seamănă bara. Bun, și aici avem piano black, un pseudodifuzor și n-aș fi vrut să vă arăt cum spală spălătorul camera, însă mai sunt clienți pe aici și s-au jucat cu mașina și au spălat. Deci iese de aici spălătorul, spală camera și apa se duce în jos, așa. Mă bucur că n-am spălat eu asta, că dacă o spălam vă arătam pe cameră, dar na. Cu ajutorul clienților am putut vedea cum se spală, dar că n-am prins pe cameră. O să facem la review, când o să fie review complet. Bun, hai să deschidem portbagajul și să vedem ce ne oferă. Nu avem săgeți, dar de fiecare dată când apeși, ia să vedem, o oprește, se deschide, se închide. La fel și cu butonul ăsta, poți să-l apeși oricând, odată se deschide și odată se închide. Da, deci ar fi trebuit să aibă 2 săgeți acolo. Bun, 500 de litri, trusă medicală, mochetă destul de bună, podea falsă, cu cablurile de încărcare, 525 de litri la Seria 7 normal, destul de încăpător, dar se îngustează acolo în pasajele roților. Asta e mișto pentru că vezi cât de departe sunt pasajele roților față de unde începe portbagajul, cam atât de mare e mașina. Și astea sunt și luminile de curtoazie, se văd? Se văd, dar încep să dispară puțin, uite așa. Deci nu scrie BMW, nu scrie M, efectiv acestea sunt luminile de curtoazie.
Bun, ne-am întors la portbagaj, avem lățime minimă 79 de cm și o adâncime de 109 cm. Asta dacă vreți să știți ce puteți să băgați în portbagajul lui i7 sau seria 7. Ce ciudat arată aripa asta de rechin tuns. Apropo de rechin, hai să vorbim de Hofmeister King. Îl avem aici frumos, cu acest model triunghiular. Am observat modelul ăsta la mai multe mașini moderne. Nu înțeleg, e efectiv o găselniță de design ca să mai diminueze un pic masivitatea mașinii. Și deși se numește Hofmeister King, Hofmeister nu a fost cel care a desenat-o Giugiaro. A fost cel care a desenat-o, Hofmeister doar a consacrat-o. Ar trebui să numească Giugiaro King, nu Hofmeister King. Am deschis capota, avem antifonare la capota, avem amortizoare, evident, și avem și aici un capac pentru motorul electric și restul componentelor, pentru că nu a vrut BMW să pună un franc în față. Am văzut portbagajul că era în spate, nu avem și franc în față. Avem 500 de litri și atât. Și la termice, și la electrice, și la plug-in hybrid, și la diesel, și la ce vreți voi. Nu avem nimic în față. Și seria de șasiu, ia să vedem o serie de șasiu de șeptar. Uite, vezi, nu mai e VBA, e VBY. Scurez dacă electricele la BMW toate au VBY. O să vedem în curând, dar nu cred. Și cu toate că scrie X-Drive pe spate, nu există legătură mecanică între punți. Avem două motoare electrice, unul față, unul spate, 258 de cai putere cu 365 de Nm pe față. Pe spate avem 313 cai putere cu 380 Nm cuplu maxim, împreună 544 de cai putere, 745 de Nm, suta în 4,7 secunde, 240 de km/h viteză maximă și cam acestea sunt performanțele, dar nu sunt rele performanțele pentru greutatea mașinii, pentru că mașina cântărește, atenție, 2715 kg la gol, are o sarcină utilă de 610 kg și o masă maximă autorizată de 3250 de kg. Deci dacă o umpli pe asta la maxim, ai 3,25 tone. Ce părere aveți de asta? Pachetul de acumulator se află sub podea și este una dintre cele mai subțiri baterii pe care le găsești pe o mașină electrică. Are 11 cm grosime, ceea ce înseamnă că poziția la volan și poziția în spate sunt similare cu ceea ce găsești pe seria 7 normală. Adică nu există diferențe între seria 7 și i7 la poziția la volan. Nu stai cu genunchii la ureche dacă îți iei i7. Bateria 105 kWh capacitate brută, 101,7 kWh capacitate netă, mai mică decât ceea ce oferă Mercedes-Benz EQS, spre exemplu, și autonomia până la 625 de km, la fel mai mică decât ceea ce oferă EQS-ul. Dar din nou, EQS-ul e o mașină mult mai mică decât noul seria 7. De aici o încarci, AC la 22 de kW, se încarcă până în 6 ore, 195 de kW DC, pentru că are arhitectură pe 400 de V, nu are pe 800 de V, nu se poate încărca mai repede și din nou se încarcă aproape la fel de repede ca EQS-ul, nu exact ca EQS-ul. Deci se încarcă la 195 de kW, 10-80% în 35 de minute. Nu e rău pentru o baterie așa de mare. Pentru 1537 de euro poți să-ți iei ușile automate. Ce înseamnă uși automate? Hai să vedem. Vino cu. În primul rând, încuiere și descuiere keyless. Da? În al doilea rând, avem așa, poți să deschizi ușa cum am deschis-o eu, da? Apeși, deschidere electrică, ai un motoraș care îți împinge ușa și tragi. Ai un motoraș exact ca la Rolls-Royce. Da? Oricum BMW are Rolls-Royce. Vezi? Și poți să pui ușa exact unde vrei. Acum, o închidem încă o dată și apăsăm pe acest buton. Și ușile se vor deschide. Doar că ele au senzor și m-au simțit pe mine. Ia vină încă. Ia, dă hanoracul ăsta, că vreau să arătăm ceva. Apăsăm. Trebuie să ții apăsat ceva mai mult. Ia, vină încă. Hai pe partea asta. Vrei să deschizi ușa? Ușa se deschide de tot. Apropo, poți să le deschizi pe toate patru în același timp. Hey BMW, Open All Doors sau din telefon. Acum, ce mai poți să mai faci cu ușa asta? Poți să o închizi de aici. Dă destul de tare, dar se oprește. Motorașul ăla se oprește fix înainte de soft close. Astfel încât ușa se închidă cu soft close să nu fie trântită. Dacă eu stau aici, ușa mă simte și nu o mai deschid. Dar hai să mai încercăm o chestie.
punem o mână aici. Dacă ai un copil, dacă are mâna aici și tu închizi ușa, ce se întâmplă? Nu mai ai mână. Nu mai ai mână. Hai să o deschidem acum. S-a deschis de tot. Cam hanorac. Mai încercăm o chestie. O închidem. Come on baby, light my fire. Închidem de aici. Fiți atenți la faza asta. Deci, mi-a lovit capul. Senzorii sunt aici. Unul e în ușă, unul e aici, unul e aici, unul e aici, unul e acolo și unul e în ușă. Dar nu are senzor aici, în partea asta. Deci mare atenție, copii, părinți, șoferi și așa mai departe. Pentru că nu avem senzori acolo. Și acum hai să mergem la partea șoferului. Ușa se deschide puțin, senzorul vede dacă are ceva și după aia se deschide cât poate. Fiți atenți aici. Bogdan e între ușă și mașină. Eu dacă vreau să închid ușa, pot să o închid de aici. Da? Deci dacă vreau să deschid automat, se deschide de la acel buton. Dacă vreau să o deschid non-automat, o deschid atât, de la buton. Bam! Da? Și dacă ți se strică mecanismul sau vrei să o deschizi manual, ai aici un mecanism de urgență. Deci ai 1, 2, 3 moduri de a deschide mașina din interior. Acum, Bogdan e aici, da? Eu îmi pun scaunul ca să ajung la pedale, da? Foarte frumos. Apăs pe frână și l-am lovit pe Bogdan. În momentul în care ești la volan și apeși pe frână, ușa se închide automat, ca la Tesla. Și lovește pasagerul. Pasagerul. Dacă mai ai pe cineva aici, de exemplu, nu știu, ai copilul tău e aici, o să spună tati, noroc la serviciu, fă milionul de euro, fă ce vrei tu. Vine aici să te pupe, tu pui piciorul pe frână din întâmplare, ți-a prins copilul, că nu are senzor. Altă chestie, da? Vrei să o treci în drive. Acum ai oprit, acum l-ai pornit, pui contactul. Poți să-i pui și contactul dacă vrei, dar dacă vrei să pornești mașina cu ușa deschisă, țapă. Se închide ușa. Acest sistem necesită ceva obișnuință. Și vă arăt acum repede cum se vede camera frontală cu realitate augmentată. Dacă ar fi să pun o destinație, mi-ar arăta acolo. Avem și head-up display-ul aici cu mai multe informații, poate vi le arătăm un pic mai târziu. Și aici toate camerele și toți senzorii, pentru că mașina are Driving Assistant Professional care ține banda, schimbă banda, ține viteza, virează atâta timp cât tu, până la viteză de 140 de km pe oră, ai privirea în față. Dacă te uiți în stânga, în dreapta, ești distras, atunci toți senzorii ăștia care clipocesc pe aici îți vor spune că nu ești atent la drum și se dezactivează. Poți avea și direcție integrală pe mașină, roțile spate pot vira 3,5 grade în direcția opusă celei de mers sau, la viteze mari, în aceeași direcție, pentru o stabilitate mai bună. Avem un diametru de bracaj de 12,3 metri, dintre care mai tai 0,8 metri dacă ți alegi direcția integrală. Și avem și suspensia Executive Drive Pro, care costă vreo 3700 de euro și conține două motoare electrice pivotante cu rol de stabilizare activă a rulului. Și mai mult, dacă dai într-o groapă, poate deconecta roțile una de cealaltă, nu că n-ar fi suspensia independentă, dar poate compensa activ rulul pe o singură parte, pe partea unde dai în groapă. Ceea ce e foarte mișto, ar trebui să fie foarte confortabilă mașina. Iar din unghiul ăsta seamănă mașina cu un M4, un M3, cam așa seamănă. Pare foarte mică mașina din unghiul ăsta, dar nu e. Și mașina mai are o funcție interesantă. Dacă tu ai o parcare foarte strâmtă, poți parca odată mașina singur, mașina învață cum parchezi și va folosi datele din sistemul de navigație ca să parcheze exact cum parchezi tu, astfel încât tu să nu te mai chinui să parchezi de fiecare dată când ajungi acasă, ceea ce e foarte mișto. Când pornești mașina, se aud niște sunete. Când mergi cu mașina, se aud la fel, sunete de mașină electrică. Sunetele din mașină au fost compuse de Hans Zimmer. Dacă nu știți cine e Hans Zimmer, este compozitorul care a compus muzica din Interstellar și din multe alte filme din astea. Jurassic Park, cred. Nu contează. Interstellar contează pentru că aia e cea mai mișto melodie din film făcută vreodată. Și avem și sistemul de sonorizare Bowers & Wilkins Diamond,
care costă 6.000 de euro, are 2.000 de W, 35 de boxe, tweetere din diamant sintetic pur, 8 difuzoare în tetiere, shakere în scaune, ca să-ți dea ție senzația că ai bas și la volum mic. Și tot ce vedeți aici, inclusiv Bowers & Wilkins, inclusiv grilele, sunt gravate cu laser și boxele sunt și subtil iluminate, la fel ca multe alte BMW-uri de altfel. Bun, hai să vorbim un pic despre geamuri. Avem geamuri duble, geamuri tratate împotriva razelor solare, geamuri cu protecție fonică, să fie cât mai silențioasă. O să vedem la proba de condus, probabil în ianuarie, când o să luăm mașina la test. Materiale bune, poți să ai mai multe tipuri de piele, mai multe tipuri de interioare, inclusiv lână cu cașmir și piele, dacă vrei așa ceva. Bun, acestea sunt butoanele pentru scaune. Vedem că nu avem butoane la scaune. Avem aici. Apropo, motorașele pentru scaune sunt foarte, foarte silențioase. Și avem sticlă, Crafted Clarity. Și o să mai avem această sticlă și la sistemul de infotainment, acolo la rotița de la iDrive. Aici avem un panou cu lumini ambientale și toate butoanele, memorie, scaune și așa mai departe. Dacă apeși pe acest buton de memorie, te duce în sistemul de infotainment să poți să-ți reglezi scaunul. Deci totul este cu touch aici, inclusiv memoria la scaun, și are 2 memorii, mai așteptam să aibă 3 memorii. Piano black, piele, capitonaj, totul este de calitate. Totul este de calitate. Evident, geamurile se închid din cheie, se deschid din cheie și avem și protecție împotriva aprinderii mâinii. Nu avea cum să fie altcumva. Aici avem un mic detaliu, scrie 7, așa cum scrie la X3 și X4, X3 și X4, așa scrie 7 și acolo. Și avem pragurile M Sport. Și oricum, tot pragul mașinii e foarte, foarte gros. Foarte, foarte gros. Opțional avem aici și trapa panoramică Sky Lounge cu lumini ambientale integrate. Evident, scaunele sunt mega confortabile, interiorul este individual. Standard vine cu piele sintetică, nu vine cu piele naturală, asta e piele merino la interiorul individual. Și acum hai să vedem testul de fermitate scaun. Da, la 65 de centimetri înălțime punem mingea de tenis, să-i dăm drumul. Dacă ricoșează mult, scaunele star, dacă nu ricoșează mult, atunci scaunele sunt moi. Bam, evident, sunt moi. Hai să vedem un pic materialele. Lemn aici, piele aici, totul moale, totul finisat bine. Gurile de ventilație sunt acestea, nu ai alte guri de ventilație. Aici și aici. Observăm că mașina nu are guri de ventilație tradiționale și aici, sau de aici, se reglează direcția aerului. Acesta este un panou cu iluminare ambientală, exact cum avem și pe uși. O să intrăm și la iluminare ambientală cât de curând. La fel aici totul este cu touch. Spre exemplu, aici reglezi cât de mult aer să vină în aceste guri de ventilație. Tot cu touch se află și torpedoul, care e micuț, capitonat, amortizat și iluminat. Dezaburirea, ca asta trebuie. Și pentru prima dată cred că văd avarii cu touch. Și trebuie să apeși un pic mai tare, că dacă nu apeși tare, atunci avariile nu pornesc. Și toate panourile astea iluminate, bă, că s-au oprit. Scuze, de ce? Că noaptea rămân pornite tot timpul. Dar văd că aici, după ceva timp, se opresc. Sunt curios de ce. Uite, se opresc după ceva timp și avariile continuă să meargă. Avem wireless charging aici, 2 suporturi de pahare și toată consola asta cu iDrive și alte comenzi. Start, stop. Interesant este în felul următor. Nu avem buton de parc. Ca să oprești mașina, o lași în drive și apeși butonul de start. Dacă o lași în neutru, mașina nu se oprește și o să urle. Auto hold, frână de parcare electrică, media, telefon, navigație, controllerul iDrive din sticlă, Crafted Clarity, nu e cristal, e sticlă, butonul de volum la fel și restul comenzilor care au legătură cu sistemul de infotainment o să le arătăm un pic mai târziu. Și avem așa. Driving settings, aici avem suspensia, să o poți ridica, pneumatică, sistemul de camere, o să-l arătăm și pe acesta cât de curând și toate scurtăturile. Continuăm cu cheia, asta e una dintre cele 2 chei ale mașinii, de asta nu mai avem display key, că avem card key, am văzut asta și la M8, cheie cu NFC, am văzut și la X6M, deci avem și la seria 7. 2 USB-C-uri, priză de 12V, totul capitonat și cauciucat aici să nu se miște obiectele în interiorul mașinii. Și cotiera evident este moale. Pe aici la fel avem piele, lemn. Nu găsești plastic în această mașină decât undeva pe aici sau da, nu prea vezi plastic așa la vedere
în mașina asta. Aici în dreapta avem toate butoanele pentru geamuri și oglinzi, însă avem un buton pentru perdeluțe, iar perdeluțele, te duci la perdeluțe și poți să vezi sun blinds și dai close all blinds sau open all blinds. Uite și trapa, ce tare. Hai că e un lucru bun. Mașina asta nu vine cu ecranul ăla de 31 de inci care costă vreo 5.000 de euro și ai un pachet cu scaune electrice, spate, cu încălzire, ventilație, masaj, ecranul de 31 de inci care costă 11.000 de euro. E tot pachetul. Dacă vrei doar ecranul ăla e 5.000 de euro. Asta e volanul M-Sport, volan gros, teșit, prea gros dacă e să mă întreb pe mine, și avem o singură padelă. La versiunile termice și plug-in hybrid ai două padele, aici ai o singură padelă, padela de boost. Dacă nu ești în modul sport, n-ai cei 544 de cai, ai 490. Și pentru 10 secunde, ia, hai să o testăm chestia asta. Hai să o pornim. Ce mișto pornește. ESP off. Suntem în drive și acum vrem să-i dăm boost-ul, da? Bam! Uite, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Și acum dacă vrei să oprești mașina, tot ce trebuie să faci este să o lași în drive cumva și să pui piciorul pe frână să deschizi mașina. În momentul ăsta mașina a trecut singură în parc. Aici avem volumul și comenzile pentru tabloul de bord, pe care o să le arătăm imediat după ce mă joc eu un pic cu ele să văd cum sunt. Dar volanul arată bine, un pic prea gros și aici avem ceva ce ar semăna cu metal, dar este plastic. Da? Pentru că nu ai voie să ai metal pe volan, că nu vrei ca în caz de accident să sară airbag-ul și să sară bucăți de metal pe fața ta, ar fi nasol. Hai să ne jucăm un pic cu scaunele. Dacă vrei să reglezi scaunele, ia uite aici. Și ai driver, front passenger. Eu am masajul pornit, că l-a pornit cineva înainte. Astea sunt toate tipurile de masaj. Sau poți să dai random, dacă nu știi ce masaj să iei random. Front passenger, vrei, Bogdane, masaj? Da. Vreau. Hai că îți dau random. Îți dau random. Și level 3, masaj speed 2. Ca să te bucuri și tu. Și pe spate ai câteva setări. Seat climate control. Ia uite. Uite climatizarea aici. Toată climatizarea e oprită, că stăm în interior, evident. Și tu poți să selectezi absolut ce vrei de aici. Pentru șofer, pentru pasager, dezaburirea o ai acolo. Poți să ai și auto, driver sau front passenger, recirculare, climate menu și setări. Da, driver, front passenger, cum vrei tu, orice setare. Pentru că nu avem foarte mult timp așa, o să vă arăt în timp real, în timp ce descoperi și eu sistemul de infotainment. Te duci aici la setări și poți să selectezi ce să ai pe acest ecran. Și ai așa. Deci ai realitatea augmentată cu ecranul, ai sistemele de asistență, ai tot sistemul, nu, ăsta e range-ul, foarte tare. Ai consumul, a ta consumă mașina acum 0,6 kWh pe oră, că mașina stă, viteza și navigația cu hartă. Aici ai forțele laterale și longitudinale și evident media, Europa, FM. Și dacă vrei să schimbi layout-ul, indiferent de ce informație ai pe mijloc, poți să schimbi așa. Ia să vedem. Și head-up display-ul. Ia să selectăm și head-up display-ul, Bogdane. Asta este navigația cu realitate augmentată pe head-up display. Și dacă virezi, o să vireze și săgețile astea, foarte tare. Așa, un head-up display simplu și cam astea ar fi toate setările pentru head-up display. Totul răspunde bine, adică sistemul iDrive 8 e rapid pe seria 7, pe X1 e un pic mai lent, dar așa e ok. Dacă tabloul de bord are 12,3 inch, iDrive-ul, sau mă rog, Live, Cockpit, Professional, iDrive 8 are 14,9 inch. Și avem așa, începem cu widget-urile. Și avem widget-uri, telefon, asistent personal. Fiți atenți aici. Hey BMW! Hey BMW! Mai devreme îmi spunea că nu merge, dar văd că acum nici nu răspunde la comenzi. Consumul, vreme, rută și poți să-i dai tu Add Widget. Și ai Clock To. Asta e cea mai tare chestie, pentru că îți spune cât este ceasul în litere. It is 12:15. De fapt este 18:12, dar nu știe, că n-are suficiente litere. Și îți spune exact cât este ceasul în funcție de unde sunt literele, ceea ce mi se pare absolut fabulos. Mașina are și gesture control, senzorii sunt aici. Și gata, scurt ca să nu ne dea copyright. Hai să vedem camerele, da? Avem parking view, trebuie să selectăm camere diferite.
dar te duci aici la Assist View să te ajute la parcare și Panorama View. Nu, 3D View trebuie să mergem, aici trebuie să mergem. Și aici vezi toată mașina cu tot showroom-ul și cu senzorii de parcare și poți să faci așa. Ia, cu gesture control, merge ea. Asta cu parcarea la gesture control niciodată n-a mers bine. Dar mă rog, hai că o dăm din iDrive. Și vezi toată mașina. Bun, te duci tot la More, te duci la Car Wash View, se vadă camerele din față, te duci la More, dai camera cleaning, front sau rear, nu mai spălăm încă o dată camera spate sau față pentru că au spălat-o niște clienți și s-a murdărit pe jos. Și te duci la setări și ai câteva setări de senzor de parcare și de cameră. Și mai ai aici Reversing Assistant, ține minte ultimii 50 de metri mergi cu fața și ți pune cu spatele, și Parking with My BMW app, e ce v-am spus eu mai devreme, că mașina ține minte locul tău de parcare și parchează în funcție de cum ai parcat tu, ține minte mișcările tale și parchează singur așa. Și asta este Parking View. Și dă și pe auto. Camerele au o rezoluție foarte bună, răspund foarte bine. Hai să vedem alte meniuri. Ne ducem aici la sisteme de asistență. Parking, Driving, Feedback via Steering, Driving Assistance și vreau să vă arăt o chestie. La Driving și avem Distance Control. Numai așa poți să selectezi distanța la pilotul automat. Nu o poți selecta din buton, așa cum se întâmplă la alte mașini. Și ne întoarcem, ne ducem aici încă o dată și mergem la Driving și tot de aici poți să selectezi și frânarea regenerativă. Deci padela asta nu face nimic decât să-ți dea boost. Toată regenerarea o setezi din sistemul de infotainment. Dacă te duci la Drivetrain în chassis, primul lucru îți apare Energy Recovery, adică frânarea regenerativă. Da, și avem așa, Low, Adaptive, Moderate și High. Uite, poți să selectezi să ai lanțuri, frâna de parcare, cum funcționează și Drive Up Support. Să pleci de pe loc în condiții mai ușoare și tot sună telefonul. Dar ne întoarcem. Și acum hai să trecem la My Modes și avem modurile de rulare: personal, sport, efficient, expressive, relax și digital art. Adică poți să o treci pe confort, n-are confort, are normal, sport și digital art. Și totul se schimbă, inclusiv luminile ambientale și mașina îți arată artă. Sunt ciudate modurile de rulare la noul Seria 7. Dacă duci la personal, să vedem dacă putem să-l personalizăm. Cum pornește, cum... Cred că se poate, dar n-avem noi timp și răbdare să le personalizăm astăzi. Hai să vedem ce aplicații mai avem pe aici. Avem BMW ID, Mobile Devices, Personal Assistant, Android Auto, Apple CarPlay și Android Auto înainte la Apple CarPlay, că e în ordine alfabetică. Radio, telefon, navigație, My Modes, încărcare. Ia să vedem un pic la încărcare. Poți să selectezi cât să se încarce, ora la care să pleci, precondiționare de baterie, evident mașina are pompă de căldură, vreme, știri, confortul scaunelor l-ați văzut, Live Vehicle, consumul și poți să selectezi aici. Uite, Adaptive Content, Vehicle Status, da? Ce scrie aici? Totul ok. Vehicle Settings, dacă te duci la Vehicle Apps te duci înapoi, te duci la Content, te duci la Journey Data, consumul, deci și Adaptive Content să-ți dea el ce crede el că e mai bine. Ce mai avem aici? Lumina interioară, inclusiv lumina ambientală, poți să selectezi culoarea, pe o grămadă de culori. Ne întoarcem la meniu, după lumina ambientală, asistență. De aici dezactivezi airbag-ul pasagerului, ai obiceiuri, învață mașina obiceiurile tale, cheia digitală, dacă ai nevoie de așa ceva, ai cameră de bord, dacă vrei să-ți înregistreze, să nu mai ai dashcam, și aici poți să vezi, uite, dai start recording și începe să înregistreze. Continuăm, mesaje, hotspot, YouTube, doar când mașina e parcată ai YouTube, dar trebuie să ai un eSIM conectat la mașină, climatizare, setări pentru display-uri, le-am arătat deja, uși și cu geamuri, aici ai toate setările, inclusiv pentru portbagaj, setările pentru condus le-am arătat și pentru încărcare, luminile exterioare, aici toate setările, parcare, camerele le-am arătat și ultima setare este Vehicle Status pe care l-am arătat. Deci cam acesta este iDrive Up pe Seria 7. Ce se întâmplă dacă vrei să deschizi ușa din spate? Ai butonul aici și dacă tragi de ușă, lumina din ecran se face roșie, gen ceva nu e în regulă. Deci poți să o deschizi un pic și să o închizi sau poți să apeși pe buton. Dar sunt curios dacă se poate închide de la acest buton. Eu nu cred că se poate închide. Hai să vedem. Uite că am greșit.
Acum, spațiu, nu cred că e vreo problemă. Da, scaunele sunt foarte confortabile, poți să le reglezi cum vrei tu, o să arătăm imediat de unde se reglează. Însă ce am observat, da, cineva a setat suportul lombar prea puternic. Ce mai avem aici în spate? Avem USB-C, guri de ventilație, un spațiu de depozitare și aici văd că panoul ăsta nu face nimic. Avem 5 locuri, dar dacă vrei să stai aici, nu prea e recomandabil pentru că aici mai consola. Asta e o mașină cu 5 locuri, dar pentru 4 persoane. Ia, hai să vedem ce avem aici. Una bucată consolă care era deschisă. Așa se deschide, două USB-C-uri, capitonaj, wireless charging, suporturi de pahare. Simplu ca bună ziua, da? Și nu mai avem tabletă în mijloc, pentru că tabletele s-au mutat în stânga și în dreapta. Și mai multe funcții ai în dreapta, da? Ok, hai să vedem ce putem să facem aici. Așa îl activăm, swipe to unlock, mergem la home și avem așa display, setări pentru acest display cu brightness, foarte mișto. Întoarcem la home, telefon, modurile de rulare. Poți să selectezi tu modurile de rulare de aici, ceea ce e foarte tare. Nu poți să selectezi sport în schimb, poți să sau efficient, poți să selectezi doar digital art, expressive, relax și personal. Scaune, hai să vedem la scaune. Putem să le reglăm, putem să avem masaj, putem să avem climatizare și inclusiv încălzire, ventilație și undeva pe aici, la adjustment, da, poți să selectezi scaunul din stânga sau scaunul din dreapta și poți să selectezi și scaunul din față să se dea, dacă vrei acest lucru. De aici avem așa, toate perdeluțele și avem așa, uite, așa o închis pe asta, așa o închis pe asta din spate și dacă vrei să închizi trapa, poți să selectezi cât de mult vrei să fie deschisă și închisă. Da, jumate, mai mult. Bun. Climatizarea, evident, se selectează de aici. Am mai arătat-o. Ia stai, dacă mergem la Climate Menu și dăm aici, poți să selectezi pentru stânga și dreapta. Foarte tare. Și dacă ai avea sistemul acela Cinematic Theater Mode cu ecranul de 31 de inch 8K, el ar veni de aici. Are niște șine aici între plafon și trapă. Nu poți să ai acel sistem dacă nu ai trapa, ceea ce e foarte mișto. Oricum vine în pachetul ăla de 11.000 de euro, vine și trapă. Ei, și el glisează frumos, poți să selectezi unghiul și de acolo poți să te uiți la ce vrei tu. Poți să conectezi PlayStation, laptop pe HDMI, camere. Deci, efectiv, dacă ai o cameră de filmat, poți să filmezi, să vezi ce e pe ecran. M-am jucat un pic pe el, ai Amazon Fire TV, ai cam tot ce vrei. Singura chestie e un pic prea lunguieț și dacă îi dai full screen, atunci o să taie destul de mult dintr-un clip. Dar nu îi dai full screen. Poți să selectezi ca imaginea să fie mai în stânga, mai în dreapta. Ai o grămadă de funcții. Și am avut norocul să mă joc pe el acum vreo 2 zile, dar mașina a plecat. Urmează să fie mașina de presă, cred. Da, cred că asta va fi mașina de presă pe care o vor testa toți jurnaliștii. Și mai poți comanda volumul, dacă vrei volumul din boxe sau sursa de media, radio și alte chestii. Momentan avem doar radio, că doar asta este conectat, nu avem alte surse media integrate. Deci din spate poți să reglezi absolut tot ce vrei. Și, cred, da, și locurile spate au mâneri de deschidere 100% manual, un override în cazul în care se strică butoanele. Încheiem cu tetierele. Tetiera centrală este așa și se poate regla foarte tare pentru vizibilitate. Apropo, dacă ai ecranul ăla de 31 de inch, îl deschizi, șoferul nu mai vede nimic în oglindă. Iar scaunele spate au aceste pernuțe foarte mișto, poți să dormi, n-ai niciun stres. Nu uitați că avem boxe în tetiere, în toate tetierele, 2 boxe în fiecare tetieră. Deci am încheiat o prezentare făcută un pic haotic așa, la noul BMW Seria 7, hashtag i7 pentru că e versiunea electrică, e o versiune de motorizare a lui Seria 7, nu mai există diferențiere. Generația e G70 toată și cam asta a fost. Dacă vă place mașina, dacă vă place contentul, like, share, subscribe, știți voi ce trebuie să faceți. Ne auzim în comentarii, mulțumim și mașini la cheie sau nu uitați nici de mașini la cheie.ro. Până data viitoare, eu sunt Luci Popa, vă pup, mașini cu Luci Popa se încheie.